seara și bun găsit la o nouă ediție a emisiunii Actualitatea în Vizor. În această seară alături de mine se află profesorul Elena Ciobanca Opriș, care semnează un volum despre satul Bocșa și a acceptat invitația de a fi azi aici și a ne prezenta acest volum. Bună seara, doamna Opriș! Bună seara! Salut cu drag pe toți pe toate cunoștințele mele, pe toți foștii mei elevi, deoarece acum sunt pensionară, și pe toți pe care nu-i cunosc și pe care îi voi întâlni de-a lungul acestei emisiuni pe calea aerului. Doamna Opriș, spuneți-ne pentru început, cum a pornit această idee de a scrie un volum acum în anul centenarului legat de satul dumneavoastră natal, Bocșa? Sigur că mă stăpânesc emoțiile în ciuda faptului că am la bază cam 38 de ani de activitate la catedra, ca și profesor de limba și literatura română și limba și literatura franceză. Dar totuși, această emisiune este mai deosebită, deoarece m-a pus în fața faptului să prezint opera vieții mele, opera satului meu, căruia i-am dat viață. Viață ce trepidează în ritmurile timpului și pe răbojul acestuia. M-a pus să gândesc lucrarea aceasta. Aceasta înseamnă că trăiesc. Gândirea înseamnă viață. Deci mă întorc în urmă cu 35-40 de ani, când eram tânără studentă, anul 4-5, la Facultatea Alexandru Ioan Cuza din Iași, secția română-franceză. La ultimul examen de istoria limbii contemporane, mi s-a părut foarte greu și profesorul era foarte pretențios. Dar noi, studenții ardeleni, eram niște vedete în orașul cu cele șapte coline, Iașul Patriarhal. Ne simțeam bine acolo. După ce mi-am expus subiectul, având nota de promovare, l-am rugat pe domnul profesor dacă vrea să-mi ofere ceva subiecte pentru lucrarea de licență. Cu toată amabilitatea, mi-a recomandat, întrucât sunteți ardeleancă, locuiți într-o zonă mai puțin cunoscută de noi moldovenii, vă propun să alegeți o lucrare legată de comuna natală, de Bocșa mea. Spun Bocșa mea pentru că Bocșa este patria mea. Cred că pentru un om importante sunt cele două noțiuni, patriotismul și naționalitatea. Sunt mulțumită, foarte mulțumită, că strămoșii mei, străbunicii, bunicii, părinții au fost și sunt români. Aceasta înseamnă că aparțin cu tot sufletul și cu toată inima acestei națiuni pe care unii se feresc să o ascundă. Nu, vreau să trezesc și în sufletul nepoților mei care nu locuiesc în țară acest sentiment de dragoste față de națiunea română. Și când vorbesc de români, România, întotdeauna mă emoționez. Legat de patriotism, vreau să vă spun că patriotism provine, este un derivat de la cuvântul patrie. Și atunci, ce înseamnă patria pentru mine? Cu toate că pașii m-au purtat pe locuri necunoscute, totuși, patria pentru mine a fost locul în care am văzut lumina zilei, locul în care am spus pentru prima dată
cuvântul mama, tata, locul în care au apărut copiii mei, locurile de joacă, care pentru mine au fost un paradis. Am vizionat un film și un copil s-a născut în lagăr, dar pentru acel copil, având copiii alături, având părinții alături de el, a considerat lagărul acela un paradis. Deci și pentru mine Bocșa este un paradis. La absolvirea facultății, bineînțeles, după anii 70, locurile erau mai puține. Am avut posibilitatea să aleg multe locuri mai frumoase, mai bune, dar totuși am preferat să lucrez cât mai aproape de casă. Așa că am primit repartiția guvernamentală în comuna mea natală. Aici am început mai degrabă activitatea mea. Să revin la lucrarea mea de licență. Care a stat la baza acestei lucrări finale, care conține 305 pagini. Deci, domnul profesor universitar Ilie Dan mi-a propus: ia, domnișoară, toponimia satului natal. M-am pus la punct ce înseamnă toponimie, nume de locuri. Când am ajuns deja de scăliță, locurile, hotarele Bocșei erau colectivizate. Dar a fost foarte bine, pentru că eu le cunoșteam și le-am explicat. Și așa a apărut lucrarea mea de licență intitulată Toponimia satului Bocșa. La această lucrare am lucrat destul de mult. Material didactic sărac, material documentar sărac. Chiar dacă istoria a călcat mai apăsat pe meleagurile noastre sălăjene, totuși mai puțini au fost cei care au încercat să cerceteze aceste locuri, să vadă de unde vine inteligența nativă. Și aici mă refer la bocșenii mei, despre care pot să spun că au o inteligență nativă și sunt oameni frumoși din toate punctele de vedere. Și eu așa aș vrea să-i văd din totdeauna, și pe cei pe care s-au petrecut, și pe cei care există acum, și pe cei ce vor urma. Aceasta în legătură cu toponimia satului. Am încercat, prin mijloacele care le aveam atunci, să întocmesc o hartă. Din nefericire, harta respectivă a fost creată pe o hârtie de calc. N-am putut-o reproduce în lucrare, dar o am format mare. Ajungând de scăliță în satul Bocșa pentru puțin timp, mi-am continuat activitatea. Am luat legătură cu elevii mei, pe care îi salut pe această cale, foștii mei elevi, care m-au ajutat. Am început să culeg folclorul bocșenesc. Am început să iau legătură cu rapsozii satului și chiar aveam o vecină pe care o provocam să mă ajute în realizarea spectacolelor. În vremea aceea, în Bocșa se organizau multe spectacole la Bocșa și încercam să aduc noutatea, dar noutatea scoasă din satul nostru, să le scot cântecele la iveală, să le scot strigăturile, să le scot minunatele chiuituri. Pentru a învăța, practic, pe elevi tradiția și obiceiurile locale, nu-i așa? Da, pentru a le trezi dragostea pentru sat, pentru că așa poți să-ți atragi
copii care mai târziu vor deveni maturi și să se perpetueze dragostea de neam, de limbă, pentru că, mai ales în acest an, trebuie gaudeamus igitur, să ne bucurăm cât suntem tineri. Așadar, să ne bucurăm toți cei care gândim, care simțim, care vorbim românește. E datoria noastră în acest an al centenarului, parcă și clopotele bisericilor răsună, cântă într-un alt mod, cântă reîntregirea, reîntregirea națiunii, reîntregirea tuturor românilor din toate locurile și din toate timpurile, dacă îmi permiteți. Suntem la... Vreau să vă spun că și drapelul românesc parcă flutură mai frumos, roșu, galben și albastru, care ne este prag și steag și ideal. Și parafrazez, veniți români, veniți bocșeni la meca noastră, veniți la Bocșa în Sălaj. Ideea de a scrie cartea, deci a existat în urmă cu câteva decenii, dar coincidența a făcut să apară în acest minunat an. Și mulțumesc lui Dumnezeu și Maicuței Sfinte că m-a ajutat. Mulțumesc părinților mei care mi-au dat viață, care mi-au dat un fond sufletesc, un fond intelectual, în așa fel încât să aștern pe hârtie tot ceea ce gândesc, tot ceea ce simt și simt bine și mă mândresc cu aceasta. În urmă cu doar câteva zile s-au împlinit 210 ani de la nașterea ilustrului Simeon Bărnuțiu, fiul al satului Bocșa. Da. Spuneți-ne în ce măsură îl vom regăsi în acest volum al dumneavoastră. Da, se regăsește. Deci ca și tânără dăscăliță în Bocșa primeam grupuri, chiar mai multe decât în zilele noastre, vizitau satul Bocșa. Le vorbeam despre ilustrul nostru înaintaș. Scriind această operă, a trebuit să mă documentez foarte mult. Am aflat multe, printre care și ideea unii cercetători istorici îl consideră omul secolului XIX. El a anticipat o Europa unită, dar în același timp a pus accent și pe națiune. O Europa unită presupune totuși o națiune puternică. Închegată. Închegată, da. Și atunci, noi, bocșenii, spunem că suntem strănepoții lui Bărnuțiu. Și tocmai de aceea, prin ceea ce facem, prin ceea ce concepem, prin ceea ce gândim, trebuie să demonstrăm acest fapt. Nu prin vorbe bombastice, ne arătăm respectul față de patronul spiritual al Bocșei, ci prin faptele noastre de zi cu zi. Dacă vorbesc despre personalitățile din Bocșa, vă pot spune că sunt numeroase și apreciez. O parte sunt rodul și al dascălilor. Bocșa era printre comunele de bază ale județului Sălaj și mulți copii care au provenit din Bocșa și au continuat, cum am fost și noi, studiile la Colegiul Național Silvania. Și de aici ne-am luat zborul mai departe.
Practic, acest volum poate fi considerat și un omagiu pentru Simeon Bărnuțiu. Da, bineînțeles. Păi, tocmai spuneam, nu vorbele bombastice, este un omagiu adus patronului spiritual al satului meu, dar în același timp este o laudă a fiilor satului, a celor care au urmat după Simeon Bărnuțiu. Numele de Bărnuțiu este foarte frecvent în Bocșa și pe mine m-ar bucura să onoreze acest frumos nume, Bărnuțiu, pe care l-au reromânizat pentru că a fost o perioadă când Bărnuțiu se numea Bernuț. Imediat după ce s-a încheiat dictatul de la Viena, perioada aceea, mulți și-au cerut numele, au cerut să reia numele moștenit de la Bărnuțiu. Și așa se explică faptul că foarte multe familii din sat poartă numele de Bărnuțiu cu care trebuie să se mândrească. Spuneți-ne ce altceva mai putem întâlni în acest volum. Am înțeles că un capitol consistent este cel dedicat ilustrului Simeon Bărnuțiu. Ce altceva pot găsi cititorii dumneavoastră și telespectatorii noștri în cadrul acestui volum? Da. Mai nou, în clipele de liniște, citesc, dar câteodată mai urmăresc și filme. Și am urmărit un film indian, din care am desprins o idee. Respectul pentru vârstnici. Un exemplu pentru vârstnici poate fi considerat și preotul bătrân al satului, Simeon Barboloviciu, care a fost fiul vicarului Sălejului, care a avut o contribuție enormă pe latura culturală și religioasă. La bătrânețe, acest preot bătrân și-a luat părintele pe Alimpiu Barboloviciu și l-a îngrijit și l-a înmormântat în Bocșa. Iar o coincidență fericită, alături de Simeon Bărnuțiu se află osemintele vicarului Sălajului Alimpiu Barboloviciu și rezultă altă idee. Dacă de la Bărnuțiu am luat patriotismul, naționalismul, îndemnul, țineți cu poporul ca să nu rătăciți, eu completez, bocșeni, țineți cu poporul ca să nu rătăcim, satul nostru să fie mai frumos, mai arătos, mai puternic, ca și decât toate satele de pe întinsul României. Deci o altă figură este figura lui Alimpiu Barboloviciu. Aș putea să amintesc despre învățătorul Emil Pocola. Mulți bocșeni nu știu faptul că în curtea bisericii, în țințirim, cum se spune prin Bocșa, se află un mormânt izolat în partea dreaptă, la intrarea bărbaților în biserică. Acolo se află mormântul lui Demetriu Pocola, fiul învățătorului Emil Pocola, care toată viața și-a consacrat-o pregătirii copiilor din satul Bocșa. A fost necăsătorit, putem spune că a fost logodit cu Bocșa. Căsuța lui se găsea sus în vii. Și îmi pare rău să spun că nu mai este nimic, s-a prăpădit. Doar numele
învățătorului cu câteva amintiri pe care le-am descoperit în documentația mea. Cerul a avut și pentru că mereu vorbesc despre, suntem în anul centenarului, vorbesc despre unire. Cerul a avut acest Emil Pocola pentru săteni, pentru bocșeni. A mobilizat bocșenii să participe. Sunt foarte mândră. Printre cei 12 oameni delegați să participe la Alba Iulia, neoficial, se află și ambii mei bunici, Simeon Demetriu Cighi și Ioan Ciobanca, în vârstă de 22 de ani. Cu mare satisfacție, în suflet și în gândire, au pornit spre Alba Iulia, purtând asupra lor un drapel, tricolorul nostru, confecționat din pânză de casă și vopsit de preoteasa preotului din sat, Simeon Barboloviciu. Mă gândesc cât patriotism a încăput în sufletul acestor oameni și ce bucuroasă sunt. Și atunci eu, având posibilitatea, având de data aceasta internetul și alte mijloace moderne, deci media, să fie alături de noi, cum să nu scriu despre ceea ce s-a întâmplat în Bocșa și având amintirile acestea pe care, tocmai de aceea cartea mea este intitulată Satul meu între document și poveste. Deci are la bază foarte multe documente care asigură rigurozitatea științifică, dar se împletește într-un mod armonios, perfect, cu povestea consătenilor mei dragi. Un apel simplu și s-au mobilizat. Bineînțeles că în eseurile lor a intervenit profesorul de limba română, a corectat unde a fost necesar și atunci cartea se numește în mod fericit Satul meu între document și poveste. Doamna Opriș, mi-e tare dragă povestea asta, dar mă văd nevoită să vă întrerup puțin pentru a lua o scurtă pauză de publicitate, dar promit că revenim cu discuția în partea a doua a emisiunii. Dragi telespectatori, ne despărțim puțin, preț de câteva momente, dar ne întoarcem în partea a doua și continuăm povestea noastră cu doamna profesor Opriș. Dragi telespectatori, am revenit cu partea a doua a emisiunii, iar doamna Opriș, prezent aici în studioul nostru, ne va povesti în continuare ce surprize ne pregătește această carte pe care o semnează. Spuneți-ne, doamna Opriș, legat de acele două elemente de care povesteam în pauza de publicitate, da. Școală și biserică. Da. Ce vom regăsi în volum? Țările, la început, nu numai România, erau formate din sate. Aici se formau oamenii adevărați, dar școlile nu puteau să fie așa de bine organizate. La început, școlile din Transilvania, precum și școala din Bocșa, avea un caracter confesional. Adică rolul preotului și al cântărețului, al diaconului era esențial, precum și rolul dascălului. De aceea, în cartea mea,
Mă refer la școală și la biserică. Legat de școală, condițiile care au existat n-au permis multor copii să frecventeze școli superioare. Și totuși, Bocșa se remarcă prin câteva nume. Și aici îl amintesc pe doctorul Ioan Cichi, care a fost și deținut politic timp de 5 ani, ajungând și în închisoarea de la Pitești. Cei care vor să citească mai multe despre închisoarea de la Pitești au posibilitatea să se informeze. Amintesc aici inginerul geolog Remeș Ioan, care într-o vreme a ajuns directorul căilor ferate române. S-au făcut remarcați câțiva învățători și în mod deosebit, fără o nuanță subiectivă, familia mamei mele, Cighi Simion, care era considerat învățăcelul satului, prieten bun cu și văr cu Cighi Gligor, care amândoi prin anii 1910 au frecventat cursurile liceului Simion Bărnuțiu din Șimleul Silvaniei, care au făcut front și acolo s-au împrietenit cu Iuliu Maniu, care este o personalitate logodită cu România, care a renunțat la viața lui familială, la prima iubire, pentru binele țării. Un fapt aș vrea să amintesc. Când Ioan Cighi, doctor în științe juridice, i-a cerut ajutorul, îndemnat de Corneliu Copozu, Maniu i-a răspuns așa: du-te și-ți ia doctoratul și după aceea mă cauți, ca să nu mă acuze ăștia de nepotism. Deci, să ne dăm seama câtă moralitate pentru un om, să nu mă acuze de nepotism. Ridică-te pe picioarele tale și după aceea îți găsesc munca care ți se potrivește. S-a și întâmplat așa, dar în anii 1947, noiembrie, Iuliu Maniu a fost ridicat, dar înainte de aceasta i-a spus unei cunoștințe să meargă la adresa lui Ioan Cighi, de pe strada Buzoianu din București, să-i spune că a fost arestat și că îl roagă să-i trimită medicamentele și ceva haine. La care avocatul i-a îndeplinit dorința pentru că ca la 4 ani să fie și el acuzat, la fel cum a fost și Corneliu Copozu. Aș mai putea să amintesc nume, dar cei doritori vor citi cartea și vor găsi. Legat de biserică. Citeam eu că biserica înainte era construită din lemn. Prin anii 1937, după multă muncă de verificare a construcției, sătenii, ajutați de părintele satului de Barboloviciu și cu sprijinul autorităților județene, au început construcția, dar demersurile construcției din Bocșa au început în anul 1929. O să găsească
bocșenii, cei care vor citi cartea Procese Verbale, vor vedea, a chiar propun un exercițiu de imaginație, așa cum se vorbește astăzi despre mult analfabetism funcțional. Pe vremea aceea, fiecare sătean știa să scrie și să semneze și nu puneau numai degetul, care înseamnă semnătura. Foarte impresionante sunt semnăturile și după semnăturile acestea mi-am dat seama și de personalitatea omului și de conștiinciozitate. Toți participau la acele întâlniri din cadrul Consiliului Bisericesc și spuneau cuvântul și luau modele. Chiar la un moment dat cineva într-un proces verbal spunea să construiască biserica în stilul bisericii din Bobota. Deci m-au impresionat iluștrii mei înaintași în modul cum perseverau în hărnicie. Iar legat, iar de străbunicul meu, Vasile Popițiu, îmi povestea tatăl meu, plătea oameni ca să meargă să lucreze la biserică și își punea la dispoziție căruțele și animalele ca biserica să fie construită. Primarii în vremea aceea nu erau plătiți, dar se implicau. Erau un model pentru săteni. Primar era omul cel mai bun gospodar din sat, fără să aștepte o recompensă materială, decât respectul sătenilor. Și de aceea se cuvine să le mulțumim pentru toate însușirile morale pe care ni le-au transmis. Era un păcat să fur un strugur, mergând pe mejdie, mergând pe răzoare, chiar dacă în via vecinului vedeai struguri frumoși, nu îndrăzneai să furi, pentru că te gândeai că mergi la spovedanie, la părintele Barboloviciu. Ce-ai greșit, fiu-am? Și atunci îți era rușine. Multe lucruri din acestea sunt scrise acolo și chiar sunt trăite pe viu. Le-am auzit, le-am trăit. Și de aici aprecierea și sentimentele mele față de înaintași. Aș vrea să mă desprind, să nu rămân cu privirea întoarsă spre trecut. Și așa sunt o fire destul de pesimistă, datorită conjuncturii vremurilor și datorită faptului că mi-am pierdut părinții. Un copil, indiferent la ce vârstă este, când își pierde părinții, se simte debusolat. Și atunci cartea aceasta am vrut să o dedic și părinților mei. O parte din material l-am folosit împreună cu mama mea. Îmi spunea cuvinte vechi, pe care, al căror sens eu nu-l știam, și le notam pe hârtie. Și mama a fost cea care mi-a oferit, m-a impulsionat să mă fac și dăscăliță de limba română. În timp ce sora mea, mai realistă, să devină matematiciană, iar frații mei să devină medici, ca să salveze trupul. Deci noi, fetele, am lucrat cu sufletul, cu mintea, în timp ce băieții se ocupă de trup și se îmbină armonios și toți, de fapt, avem încredere, o credință foarte bine pusă la punct, rămasă de la bunici și părinți. Educați, este mai importantă educația
pe care o primește copilul în primii ani de viață, primii 6 ani de viață. Și după aceea rolul învățătorului, apoi urmează rolul profesorului care are menirea și de educator și de instructor, adică și să transmiți cunoștințe, dar în același timp să faci și educație, să pregătești copiii pentru viitor. Am fost foarte uimită când, din partea școlii de la Bocșa, am primit un material excelent, foarte frumos. Tocmai de aceea, ultimul capitol al meu l-am intitulat Ferestre deschise. Las, dacă lucrarea mea a început cu începutul, să zicem, cu explicația numelui Bocșei, se termină cu Ferestre deschise, adică las viitorimii. Și sunt foarte optimistă că din Bocșa se vor ridica și alți tineri, copii fiind acum, care vor duce mai departe gândurile, sentimentele, emoțiile bocșenilor. Pentru că fiecare comună, chiar dacă aparținem României, dar parcă fiecare sătuc se particularizează prin ceva. Și eu zic că Bocșa are copii, are oameni foarte inteligenți. Doamna Opriș, spuneți-ne, în calitate de autor al acestui volum, cui se adresează această carte? Din punctul dumneavoastră de vedere, dat fiind faptul că deja ne-ați prezentat, ne-ați însoțit într-un periplu prin capitolele volumului, în ce zonă considerați dumneavoastră că poate să nutrească această poveste? Deci, cartea mea, în primul rând, eu cred că va face plăcere tuturor celor care s-au născut în Bocșa și celor care sunt aproape de senectute. Pentru că ceea ce povestesc eu au retrăit într-o mai mare sau mai mică măsură ei și ei. După aceea, celor interesați să cunoască amănunte, să transmită mai departe elanul nostru sufletesc, sufletul bocșanului. Ce a făcut bocșanul? Ideile sale? Cum pot să transforme acest sat, trecând imaginar sau chiar și faptic, dar mai puțin, că timpul nu mi-a permis acum, după ce m-am desprins de sat și totuși îl vizitez, pentru că mi-a rămas casa părintească, părinții mei sunt așezați acolo. Acolo este țara mea, acolo vreau și eu să ajung. Și atunci, trecând imaginar mai mult pe ulițele Bocșei, mi-am dat seama că, virgulă, comunitatea de acum este alcătuită din foștii mei elevi, oameni harnici, ți-e drag să le admiri, simțul gospodăresc, casele, condiții ca și la oraș, dacă nu chiar mai bune. Și totuși mă îndurerează. Deci, o jumătate din inimă îmi plânge, o jumătate îmi zâmbește. De ce îmi plânge? Îmi plânge pentru că sunt foarte multe case părăsite. Foarte multe case părăsite și știu că odată în acele case era viață, era joc, erau copii. Cealaltă mă umple de bucurie știind că
Rădăcinile bocșenești s-au întins pe tot globul. Strănepoate de ale din Bocșa au cucerit globul de medalia de aur la sportul minții, la șah, pan-american. Deci în toate colțurile sunt bocșeni... Bocșenii se remarcă. Da, care aduc cinste satului, părinților, bunicilor, străbunicilor. Și asta mă bucură. Județului implicit și țării. Pentru că... Implicit și țării. Și mă, și mă bucură iar că nu prea auzi despre bocșeni că au făcut fapte. Mă bucură că au fost integrați și în cartea mea apar și romii. Familia mea a fost prietenă foarte bună cu familia Șendorichie, pentru că nu avea atâta grâu cereale să dea la cote și cumpărau de la neamurile Șendorichie care aveau grijă de vaci și de porci. Și atunci îi admir faptul că nu mai auzi despre foarte multe fără de legi făcute de bocșeni, nici în țară și sper ca nici în străinătate. Atunci cartea mea zic că se adresează tuturor, chiar și celor care sunt acum pe băncile școlii din Bocșa. Dar cartea nu se poate citi ca și o carte beletristică. Categoric. Are rigoarea științifică, pasaje. Deci este o carte, am scris-o așa cum am gândit-o eu. De la document la poveste. Până de la document, tocmai este un titlu edificator și în acest sens mulțumesc directorului de la Centrul de Cultură Sălaj, domnul Săuca, că a venit cu ideea și el mi-a dat și ideea, hai să le aștenem toate pe hârtie ca să rămână pentru cei care vor vrea să citească. Care e mesajul care concluzionează ceea ce trăiți dumneavoastră prin rândurile acestei cărți? Pentru că ne aflăm pe final de emisiune și să rămână așa ca un mesaj cu care... Mesajul meu este... Să ducem mai departe ce ne-au învățat părinții noștri. Lucrurile frumoase, însușirile lor de caracter, hărnicia, generozitatea, cinstea, bunătatea, altruismul. În concluzie, aș vrea să mai atenuăm din răutatea omenească, să... Și iar mă întorc cu privirea spre trecut, să trăim ca frații, să ne iubim, să fim frumoși dintotdeauna și în orice să existe mereu o relație în care să pot spune bună ziua pentru fiecare om pe care îl întâlnim pe ulițele Bocșei și când ne întâlnim în zală sau în altă parte, chiar într-un oraș european, să spunem bună ziua, Doamne ajută, sănătate bună! Vă mulțumesc tare mult că ați acceptat să fiți azi aici și să ne prezentați volumul pe care l-ați tipărit, ați pus suflet în el și se vede asta. Vă mulțumesc încă o dată! Mulțumesc și eu! Dragi telespectatori, să trăim ca frați, așa cum ne îndeamnă profesoara Opriș, care semnează acel volum pe care vă invit să-l parcurgeți. Eu vă las până săptămâna viitoare cu același mesaj cu care v-am obișnuit de a lăsa această zi puțin mai bună decât am găsit-o. La revedere!